Da, dar nu prin telefon, bine. Ia ca cu Igor, da. Nu. Mai mă uite. Da, Băi, te-ai mâncat limba. Te-ai mâncat limba. Închideți pleborel. Face eu o vacă întreg. Ui, fac așa. Ieri m-am pus în cap. Păi, da, spune eu cât de bani noi italieni. Să îmbuiesc soare. Жестоко. El fix la работе. Невой. Dicea, Câte jumăni faci? ei, cu bine. Faci 100. Fac. Să faci? Ia fă, cât poți face, ia fă. Mică-l faci 25 și gata, știi că... Ia fă cât poți face. Fă cât poți face. Uite! Dacă facă de 5 ori, am atent, spune mă, eu efectivă. Dacă nu a făcut, te bagă închez la vacă. Wow! Pianiști mănâncă, vaca nu mănâncă așa, nu? Mănâncă-l măcap. Eu nu fac... Dacă nu am închez în capul închez la vacă. Dar mai pe ea, mai. Eu tot capul închez la vacă. I-am gândit să vedem. Cum ar fi să... Fă jumăni, trulă. I-am zis. Bă, pur, vă ce puteți mâine, uite. Dar mai fă cât pot face, bă. 100. 100 i-am făcut, bă. 100 curate în cap. Dacă nu faci 100, mănânci în cap, mâine. Curate. În cap ce stai curate? Auzi, hai la cât poți face. A, dar pot face. 20 nu faci. Eu 10 nu faci. Și hai da la 100. Faci 100, dă-ți mâine. Da. Ia-mi fă. Fă tu. Dă început sporul. Poți face. Dă mai ieși fă. Cât faci tu? Așa? Da. Mâine mai drept. Mâine nu așa, mai ca așa. Las fac așa. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Haide. Deci, măi, la fac mai mult ca tine. Putu ușoare în nas. Ești pizdat. Da, eu bat, am eu 100 le fac, eu 100. Наоборот, la beții trebuie să mulțească la 2. Nu, băi. Eu mai necat în pula, în iau, Hai, fără 16. trântiți vă doare, mă. Dar nu vreau să trântească. Hai, m-am pus afară, geni. Dar nu ești să-l trântești odată dacă vrea și... Dacă te-i temi și tu, trântești odată. Da, ce mai? M-am mâncat un pulp de aici, am stat sonat. Hai pechea, scoală că te Nu vreau, vrei. scoală. Îndeamnă. Da, da. Îl dai eu după 30 de ori am trântit asară. Eu gândesc să așa. Mai, ce-am făcut? Mai, unde-i făcut el? Ce curbă să mănâncă baligariul? Trântași. Ia că întreabă lui tine. De ce? Ce ori te-am făcut el? Eu ce stau prima dată.
Ce de mintiu ăsta e, blядь? Так știi copiii care cât de scapă mă tot. Nu mă dic, băi, și l-au prins, nu pot, cum pot. Aceea bălit. Aceea bălit? Spun, să muriesc. La urechi. Băi, curioși, băi, spun la radio. Asta urla. Ia spune. Asta e bălit. La care urechi? Eu, dar eu. Băi, spune de care la urechi. La care urechi? Ce de mintiu? Uite, că nu dracu de. La care urechi? E bălit. Nu mai păsa. Deci, ați văzut ce stau, bă, Am văzut. Nu te-ai găsit bine. Eu știu, давай, давай. Ладно, блин. Давай, дайте. Ну, делайте. Хотите жить вы? Дайте магазин, на свет были. Я посмотрю, нам было ударить. Эй! Țară porniți din gură, spune, doamne. Ei, tardeți din gură. Nu vine fete. Așa l-am gata, fac. Nu vine fete. Dar fac măsur. Dar vă dați cum vreau, я тебе скину. Да ты там куда тебе скину. Вы заебись там. Посарта ты сказал, понял. Вы брут тренты. Вы что принес себе эту позу? Куда нахуй? Da, uite, я mai să mă bag în mă băgam. Păi, spune там. Там ради будет. Da, ce mă faci cu internet. Fac de la tine buba asta cam e, bля, cam e neobычная. Что-то премулция, не la tine.